Salutare și astăzi o să ne jucăm la rank, la event și la turnament. Prima dată o să dau la turnament. Să vedem. Turnament la rank. Să spuneți în comentarii ce rank aveți. Am bronz 3, trebuie să fac silver. Să-mi dați o notă cu joc. Dar numai harta asta îmi dă mereu, în fiecare dată pe joc. Ce fac? N-aveam internet. Hai mă, dar la fiecare dată face așa. De ce trebuie să facă? Hai mai jucăm 2 meciuri la rank. Yes, harta mea preferată. Uitați-vă la ceva, nu e ceva. Invizibil, păi mă pot face și eu invizibil. Să mă bag. Deci că mă, au. Dacă puteam să dau. Ia, deci. Pam. Da. Nu, repede. Să vedem dacă mi iese schema. Da! Nu, mă, na. Ieșise prima schemă, dar a doua nu mai. Am jucat bine. Chiar foarte. Să vedem. Bine, silver. După ce e? Gold. Acum să jucăm la turnament. Hai că dăm recezi. Ia nevada. Hai că ne bagă. Degină, picior. Banana. Bine. Să vedem. Sper să am internet, că dacă nu o să pierd. Hai. Mamă, îi strivește cu pumnii. M-a pălit. Da. Ce-am făcut în greșeală? Eu nu mai înțeleg nimic.
Bați-vă odată. Nu, nu, așa, jucați volei cu mine. Bine, am pierdut. În prima, hai mă, serios. Nu-mi place de nou asta. Nu. Oh. Dar cu cine m-a jucat? Nu. Ia uite, da. Liv, ceva. Nu. Nu găsesc. Nu pot să dau pe Liv. Hello, ce se întâmplă? Livul meu ce face? Uite, gata. Liv. Ăsta-i poate câștigi. 20 de punct. E altceva ce mai e. Yes. Profesionist. Să dați și voi acolo un like, un subscribe, să activați clopoțelul. Hai că vorbi dacă e. Să singur, chiar singur. Bă, hello, ce e cu din astea? Are voie. Nu, dă-i un pun, dă-i un pun, dă-i un pun, dă-i, că de-aia am pun, dă-i pun, că de-aia am pun, dar nu merge internet. Dă-i pun, că de-aia am pun. Dădeam un pun neuzească, dă-i pun. Mai am 10, ne-am 13 de ori. Sper să câștig. Mă, nu, ăla venea la mine, pâșcă, gata. Cred că pun și eu după aia emotul cu inima. Să vedem și de pică. Bam! Bă, că da și legendar. Bă, dar serios? Altceva, pumne, spamez pumne. Nu știu de ce. Ce? Nu aveam internet, nu mai pot. N-am internet. De ce nu merge? Serios? Să nu ziceți că sunt slab, că pe telefon joc bine, dar greu mai greu pe PC. Mai Ventus. Jucăm la... Pe telefon joc bine, dar aici pe PC mi-e foarte greu, foarte greu. Ăla vrea să facă ceva acolo. Ia de aici. Ce? What? Cine muri așa de repede? Bă, dă-i un pumn de-l... Ce dansez? Uii! Hai că dansez dacă e. Dar ce pumn i-am dat? Bum! Ciucică, bum! Vedem... Uite aceeași pumn direct în masă. Îi dau pumn. Îi dau lui Mr. Beast. A zis că poate să duce la... Ia, ce face? Dă pe ăla. E flicut. Uita că poți să duci. Nu, mă, eu mă duc să-i cad. Sperat. Nu. Bun. 120 de puncte, bun. Mai dăm un match. Să vedem. Sper acum să câștig. Un nu făcut și eu. Jucăm până facem un nui. Nu contează la turnament, nu contează oriunde. Trebuie să facem un nui. Ce e cu asta? Ce a fost aia? Că n-am înțeles nimic. Bine, câștigare măcar. Dă-i cu pulul, bum! One shot. Vezi?
acum am 2 puncte. Ba, unul aici, pe unul aici. Dacă ratez pe unul, dau cu ăla. Sau astea... E că trebuie mie la o schemă asta. Dar nu cred. Cred că merge schema. Eu nu mai înțeleg. What? Mi-a plăcut asta, nu? Asta nu mai place. Ce face? Ce face? N-am internet, bă, da. Fiecare, da. Nu știu ce. Uite, acum mi-a apărut fix acum. Bravo mine. Cred că aici s-a terminat videoclipul. Dacă vreți să mai filmăm, să las, puneți în comentarii ce vor să mai filmăm. Cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un like, subscribe și să activați clopoțelul. Dacă am vorbit. Pa, pa!